国国际广播电台。 Aici Radio China Internațional în Beijing. Doamnelor și domnilor, bună seara! Timp de 30 de minute vă invităm să descoperiți valorile și culorile Chinei, Să aflați viziunea Chinei despre lume și perspectivele ei de dezvoltare în povești cu oameni și despre oameni, spuse în emisiunile care urmează. Aici Radio China Internațional, dragi ascultători, bine v-am găsit la rubrica din înțelepciunea chineză. Din înțelepciunea chineză. În ediția de astăzi a rubricii noastre continuăm tematica despre Confucius și discipolii săi cu o povestire despre arta vorbirii. Se spune că într-o zi, marele Confucius și discipolii săi, aflați într-o lungă călătorie, s-au oprit să se odihnească pe marginea drumului, deoarece toți erau obosiți și totodată chinuiți de sete. Câțiva ucenici au fost trimiși să caute apă de băut. Confucius s-a așezat la umbra unui copac mare și a țipit. După ce a legat bine cai, căruțașul s-a dus mai încolo să tragă un pui de somn. Nu s-a așteptat însă nimeni ca un cal să scape din pripon și să fugă prin semănături. Pricinuindu-le pe cumva, tare supărat, stăpânul locului a pus mâna pe calul fugar, vrând să le dea o pedeapsă strașnică neatenților drumeți. Într-o asemenea situație, Țântun, ucenicul favorit al lui Confucius, s-a oferit să se ducă să vorbească cu gospodarul. Venind în apropierea blocarului, Țâcun i-a spus: "Dumneata probabil nu știi că acest cal este al dascălului nostru Confucius, cel înțelept, de care ai auzit fără îndoială. Așa că te rog să-i faci dumnealui o favoare și să ne dai înapoi calul." A strâmbat din nas omul. Dacă e așa de înțelept, ar trebui să știe să respecte munca altora, nu să le facă dagube. Altfel, cum poate fi numit înțelept? Dar ce vrei, omule, de la noi? S-au țărât Țâcun. Nu cumva ai pretenția ca venerabilul nostru dascăl Confucius să vină personal, să se roage de tine? S-a arătat și plucarul, care nu a mai scos niciun cuvânt și întorcându-i lui Țâcun spatele, și-a văzut mai departe de treaba lui. La rândul lui, Țâcun nu a avut de făcut altceva decât să se întoarcă, ridicând neputincios din umeri la Confucius. Atunci, un alt ucenic, cât se poate de modest în mai toate zilele, a cerut permisiunea să se ducă și el să vorbească cu plocarul. Ajuns acolo, Țâcun a început să-i vorbească despre viața, despre călătoria, despre viața lui, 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 despre vi
a dat mai întâi bineze, închinându-se cum se obișnuia pe atunci în fața bătrânului țăran. Apoi a intrat în lan, ajutându-l la muncă. În același timp, învățăcerul s-a prins să vorbă cu el. Vă cerem scuze. Carul nostru a făcut stricăciune la aceste mândre semănături pentru care ați trudit mult. Dar astfel am ajuns să ne cunoaștem spre norocul nostru. Noi locuim foarte departe de aici. Dacă n-am fi trecut pe aici, din călătoria noastră lungă, s-ar fi putut ca în toată această viață să nu ne fi cunoscut unii pe alții. Auzind aceste vorbe, bătrânului plugar i-a fost jenă să mai stăruie în supărarea lui și a dat înapoi calul. De aici, dragi ascultători, se poate trage concluzia. A ști să vorbești exclusiv nu ține doar de erudiția ta, ci înainte de toate să știi cum să faci ca vorbele tale să meargă la inima celui cu care vorbești. Stimați ascultători, cu aceasta am încheiat ediția de astăzi a rubricii din înțelepciunea chineză. Redactorul Li Yu și prezentatoarea Chen Lupin vă mulțumesc pentru atenție. Știință, învățământ, sănătate. Bun găsit, stimați ascultători, la o nouă ediție a rubricii Știință, Învățământ și Sănătate la Radio China Internațional, la microfonul Xin. Dragii mei prieteni, astăzi o să vă povestesc despre trandafiri. Credeți că aceste flori minunate pot îmbunătăți starea noastră de sănătate? Răspunsul este afirmativ și vă invit să discutăm despre ceaiul de trandafir. Ce efecte are ceaiul de trandafir dacă o femeie îl consumă în fiecare zi timp de o lună? Haideți să vedem ce spun nutriționiștii. Să știți că trandafirul simbolizează frumusețea și iubirea. De asemenea, acesta are și efecte nutritive. În China se face din florile de trandafir și este adorat în mod deosebit de femei datorită efectelor pe care o are asupra frumuseții, căci nu degeaba este considerat regina florilor. Ceaiul de trandafir poate recrea menstruația și hrăni sângerul. Acesta conține vitamine bogate, aminoacizi, zahăr solubil, alcaloizi, proteine, grăsimi, dar și calciu, fosfor, potasiu și alte oligoelemente. Dintre acestea, proteinele reprezintă aproximativ 8,5%, grăsimile 4,7% și zahărul solubil 1,2%. Ceaiul de trandafir făcut din flori pe jumătate înflorite are calitatea cea mai ridicată. Acest ceai are o aromă dulce și puternică. Din punctul de vedere al medicinei tradiționale chineze, trandafirul, cu gustul lui puțin amar, are un caracter mai blând. Acesta contribuie la circulația sângelui,
la întreținerea sănătății ficatului, la calmarea durerilor, poate fi un bun sedativ și antidepresiv și îi poate ajuta chiar și pe cei care suferă de insomnie. Astfel, dacă sunteți într-o stare depresivă, o cană de ceai de trandafir va fi foarte benefică. Ceaiul de trandafir poate calma nervul gastrointestinal, contribuind la vindecarea rănilor, la reglarea funcției digestive și la reducerea grăsimii. Este indicat să bem ceai de trandafir după masă, pentru că această licoare parfumată ajută atât la digestie, cât și la alungarea gustului uleios din gură. Consumul de ceai de trandafir este favorabil femeilor ușor iritabile sau cu tulburări endocrine. De asemenea, consumul de alimente din trandafir este foarte indicat. Trandafirul are efecte benefice la îmbunătățirea circulației sângelui, reglarea și podorirea durerilor din perioada menstruației. De asemenea, consumat pe termen lung, ceaiul de trandafir va contribui la îmbunătățirea tonusului pielii, este bun împotriva pigmentării faciale. Odată consumat, pielea va arăta mai sănătoasă. Este nevoie însă să fim atenți pentru că există și unele contraindicații în consumul ceaiului sau alimentelor de trandafir. Această floare ar putea provoca o cantitate excesivă de sânge în perioada ciclului menstrual. De asemenea, nici femeile care suferă de anemie nu trebuie să consume pe termen lung ceai de trandafir. De asemenea, ceaiul de trandafir conține vitamine bogate și sare anorganică, ce poate duce la uscăciunea gastrointestinală, prelungind ciclul de eliminare a excrementelor. De această cauză, persoanele care au probleme cu constipația nu trebuie să bea ceai de trandafir pe termen lung. Efectele astringene ale ceaiului de trandafir vor agrava simptomele. Nici persoanele cu o stare nu prea bună a sănătății sau cele care se simt desobosite nu trebuie să consume ceai de trandafir. Mai mult, ceaiul de trandafir nu este recomandat să fie băut împreună cu ceai verde. Acidul tanic din ceaiul verde se va combina cu proteinele din trandafir, apoi va influența absorpția de proteine. În plus, ceaiul verde are efecte astringene care vor afecta eficacitatea ceaiului de trandafir. În continuare, vom vorbi puțin despre modul în care se prepară ceaiul de trandafir. Setul de ceai din porțelan, ceramică sau sticlă este perfect pentru prepararea ceaiului de trandafir. La spărarea florilor de trandafir, apa nu trebuie să fie la o temperatură ridicată. Lăsăm deoparte apa fiartă pentru câteva minute, apoi o folosim la spălatul florilor de trandafir pentru o singură dată. La preparare, trebuie să încălzim paharul pentru a preveni scăderea rapidă a temperaturii apei și în acest mod aroma ceaiului va fi eliberată în totalitate. Stimați ascultători, ați ascultat Știință, Învățământ și Sănătate la Radio China Internațional. Astăzi am vorbit despre ceaiul de trandafir, o băutură miraculoasă, plină de farmec, dar și sănătoasă. Ceaiul însă trebuie ales în funcție de starea noastră de sănătate. Ne auzim săptămâna viitoare, numai bine și flori de trandafir în viața dumneavoastră. La revedere! Societatea și viața.
străini vin în China pentru noi experiențe, fiind atrași de noutatea locului. Apoi decid să rămână pentru a-și împlini visurile. După ce iau contact cu China, experiențele lor sunt diferite față de ce au trăit până atunci. Tai Lulu s-a născut și a crescut pe insula Koh Samui din Thailanda și este în China de 12 ani. În ultimii ani, eforturile ei de a pune pe picioare propria afacere au dat rezultate bune, profitând de șansele apărute în dezvoltarea comerțului electronic transfrontalier. Datorită beneficiilor din dividendele din dezvoltarea Chinei, a reușit să-și transforme visul în realitate. Bună ziua, sunt Shidace și vă invit să rămâneți alături de mine pentru a afla povestea acestei tinere din Thailanda. În ultima perioadă, Tai Lulu a fost ocupată cu lansarea unei mărci proprii de durian. În colaborare cu câțiva prieteni, ei își distribuie sarcinile foarte bine. Unii se ocupă de contactele cu fermierii, cu furnizorii și agenții de logistică din Thailanda, alții de vânzarea fructelor în China. Transmisiunile live pe internet sunt prima lor opțiune de comercializare. Studentă care a învățat în China până când a terminat doctoratul în științe economice, profesoară care predă limba thailandeză la Universitatea Guangxi, cercetătoare în relațiile economice China-Asia, agentă de comerț electronic transfrontalier care realizează transmisiuni video cu vânzarea de produse. Tai Lulu are mai multe calități. Din 2010, când a obținut o bursă acordată de guvernul chinez, Tai Lulu a studiat la Universitatea Guangxi, situată în orașul Nanning, făcând succesiv un masterat și un doctorat. Ulterior, a rămas la universitate pentru a presta activități didactice. Între timp, a lucrat ca cercetător în economia China-Asia. Ea spune că decizia de a veni în China s-a datorat propunerii tatălui său. 他刚从中国出差回来，他就跟我说，未来的中国。În acea vreme, tatăl meu s-a întors dintr-o deplasare de serviciu efectuată în China. Îmi spunea că viitoarele legături între China și Asia, inclusiv între China și Thailanda, vor fi tot mai strânse. El își dorea să pot face studiile în China. Până când Tai Lulu a ajuns în China, expoziția China-Asia a avut 6 ediții organizate în orașul Nanning. Odată cu consolidarea parteneriatului China-Asia, tot mai mulți rezidenți din țările Asia vin să lucreze, să studieze și să trăiască în Nanning. În opinia lui Tai Lulu, orașul Nanning înregistrează o dezvoltare în ritm alert, are asigurate mai multe facilități pentru trai, fiind un oraș deschis și tolerant. Toate acestea o ajută să se integreze bine în societatea chineză. 我刚来到南宁的那时候，它是正在发展。 În perioada în care am sosit, Nanning era în curs de dezvoltare. Construcția urbanistică era în dezvoltare intensă. Azi, orașul are o rețea de metrou, biciclete publice, dar și curse aeriene directe cu destinația Thailanda. Întregul oraș este tot mai internaționalizat și asigură o viață comodă. Când încă era în Thailanda, Tai Lulu a auzit de hărnicia și de sârguință poporului chinez. A văzut cu proprii ochi aceste lucruri, în special când a început să predea la catedră în China. 我觉得中国学生他做某一件事的，他会非常认真。 Studenții chinezi sunt serioși și studioși. Se pregătesc în avans, înainte de cursuri,
iar după terminarea lor se documentează. Hărnicia chinezilor o influențează și pe Tailulu. În 2020, din cauza pandemiei COVID-19, Tailulu și alți profesori au început să predea cursurile online. Totodată, ea a observat că pandemia a afectat grav comerțul exterior tradițional. Multe importuri și exporturi offline sunt întrerupte. În aceste condiții, transmisiunile video, live, cu vânzări, au depășit limitele de timp și spațiu, revigorând eficient piața de import și export. La începutul anului 2021, Tailulu, împreună cu unii prieteni, au încercat să realizeze o transmisiune video live pentru vânzarea de durian din Thailanda și au avut un mare succes. 中国市场是很大，然后很多人他已经可以接受主播介绍产品。 Piața chineză este mare și mulți oameni acceptă prezentarea și vânzarea produselor în cadrul unor transmisiuni video live. De aceea, vânzările în China se pot face rapid și în cantități mari. China are o mare putere la cumpărături. Ulterior, Tailulu s-a înscris la cursuri de pregătire pentru agenții de comerț electronic transfrontalier și pentru realizarea de transmisiuni video live cu vânzări. Cu abilitățile dobândite, ea a ieșit învingătoare la o competiție în domeniu din regiunea Asia de Sud-Est. Optimistă față de perspectivele comerțului electronic transfrontalier ASEAN-China, Tailulu a lansat o proprie marcă de durian, cu dorința de a ajuta comercianții din Thailanda să cunoască piața chineză și să sesizeze noile oportunități pentru dezvoltarea comerțului. Beneficiem acum de parteneriatul economic comprehensiv regional, de noile coridoare pe uscat și maritime la vest, pe lângă portul din Golful de Nord, punctele vamale de la trecătoarea Youyi și din localitatea Dongxi. Beneficiem de transport rutier, dar și feroviar. Toate acestea ne ajută substanțial pe noi, agenți de comerț electronic, în dezvoltarea comerțului transfrontalier. În calitate de profesor, Tailulu este preocupată și de problema angajării în producție a studenților thailandezi care vin să facă studii în China. Ea dorește ca prin intermediul comerțului electronic transfrontalier să atragă și mai multe companii din Thailanda să investească și să înființeze întreprinderi în provincia chineză Guangxi pentru diversificarea căilor de angajare a absolvenților de facultate. 我们就可以在中期，或者就是可以当导游啊。 Vom putea căuta un loc de muncă în companiile chineze sau să activăm ca ghid turistic. De asemenea, vom putea preta limba chineză sau să facem comerț cu China. După absolvirea facultății, tinerii pot rămâne și să lucreze în Guangxi. Anul acesta se împlinesc 10 ani de la stabilirea relațiilor cuprinzătoare de parteneriat strategic între China și Thailanda. Pe parcursul implementării parteneriatului economic comprehensiv regional și al promovării construirii în comun a inițiativei O centură, un drum, cooperarea reciproc avantajoasă dintre cele două țări va întâmpina noi oportunități de dezvoltare. Tailulu spune că așteaptă intrarea în funcțiune cât mai curând a liniei ferate Thailanda-China, aflată în curs de construcție, fiind convinsă că aceasta va da un nou import cooperării cu avantaj reciproc și beneficii comune între China și Thailanda, chiar și între China și țările ASEAN. 如果高铁建成了，会更方便，会带动很多。 Când va fi gata calea ferată de mare viteză,
și mulți chinezi vor putea pleca în Thailanda, pe când thailandezii vor avea și mai multe șanse de a coopera cu partenerii din China. Doresc și eu o tot mai bună dezvoltare a Chinei, deoarece aceasta presupune și tot mai multe șanse pentru noi. Stimați ascultători, aici punem punct ediției de astăzi a rubricii Societatea și Viața. Realizatorul Shida Cheng vă mulțumește pentru atenție și vă invită la o nouă întâlnire săptămâna viitoare. Aici, Radio China Internațional. Emisiunea noastră în limba română a luat sfârșit. Vă dorim noapte bună! Thank you.